Zi după zi beau și mă pierd printre miile de gânduri care nu se mai șterg. Deseori mă mai încearcă un regret și o singură întrebare: să te uiți sau să aștepți? Știu că tot ce simt acum e în zadar, dar încă îți rostesc numele ca pe un ritual amar. Îmi spun că timpul vindecă orice păcat, dar ce mă fac când dorul tău n-a plecat? De ce te simt chiar și când nu mai ești? De ce te strig în gând, dar nu mă auzi în veci? Ți-am dat tot ce-am știut să fiu, dar pentru tine parcă n-a fost destul. Știu, spune-mi, inima mea, unde s-o ascund când fiecare drum mă duce iar la început. Dacă iubirea noastră s-a pierdut în vânt, de ce te porți cu mine în fiecare când? Și azi orașul pare gol fără tine, chiar dacă-i plin de lumini și promisiuni străine. Țin telefonul în mână, dar nu îndrăznesc să scriu, căci fiecare ce faci mă întoarce în pustiu. Iar dacă dragostea noastră a fost doar un vis, de ce încă mă doare tot ce n-am spus? Poate într-un alt februarie, într-un alt univers, noi n-am fi ajuns, doar un capitol șters.